Bun găsit, stimați telespectatori, la o nouă emisiune Fotoliul cu Ghimpi, emisiunea de promovare electorală. Invitații mei de la această oră din studioul Capital TV sunt domnul Pogocean Ferdinand Zoltan, dacă greșesc pronunția, vă rog să mă scuzați, candidatul DMR pentru Senatul României, și domnul Cuta și Ceaba, președinte al UDMR, dar este de data asta în calitate de candidat pentru Camera Deputaților, președinte UDMR Petroșani, ca să spunem și lucrul ăsta, că cel președinte este domnul Winkler. Bună ziua, domnilor, bun venit în studioul Capital TV. Bună ziua, bună ziua, dragi telespectatori. Aș dori să încep să inversez ordinea. Domnul Cutașu este candidat la Senat. Am greșit cu ceva? Da, ordinea de așa, nu este nicio problemă. Eu sunt candidat la Camera Deputaților. Dacă tot am deschis discuția, dați-mi voie să mă prezint. Sunt de profesie inginer, căsătorit, am un fiu. Sunt de 17 ani consilier local al Consiliului Municipal Deva. Am fost 2 ani jumate viceprimar al municipiului Deva. Am lucrat la Mintia și lucrez și actualmente la Mintia, la electrocentrale. De 14 ani sunt candidat al organizației locale UDMR Deva. Cam atât. Îmi place sportul, pescuitul, hobby agricultură și îmi place întotdeauna să fiu corect și îmi place să lucrez foarte mult cu oamenii. Foarte pe scurt v-ați prezentat, ca să zic așa, dar vom intra în detalii. Dacă puteți să ne spuneți și noastră ceva pentru cei care nu vă cunosc. În primul rând aș dori să salut și eu telespectatorii care ne urmăresc și să vă mulțumesc pentru oportunitatea de a ne prezenta programul și pe noi, bineînțeles. Eu de altfel sunt, după cum a spus și noastră Cuta și Ceaba, sunt președintele organizației UDMR din Petroșani. Sunt de asemenea căsătorit, tată a 2 copii, am o fată de 22 de ani și un băiat de 11. Lucrez în slujba comunității de circa 30 de ani. În urmă cu un an am ajuns să fiu președintele organizației UDMR din Petroșani. Am lucrat 26 de ani ca angajat al Complexului Energetic Hunedoara. În momentul de față sunt consilier în cabinetul primarului din municipiul Petroșani. Iată, foarte interesant. Un consilier UDMR în cadrul primarului de la Petroșani. Ce se însemne asta, o alianță UDMR-PNL la Petroșani, sau pur și simplu faptul că sunteți un tip capabil de care primarul a avut nevoie ca și consilier? Știți că nu este foarte frumos să se laude omul, dar probabil că și capacitățile mele m-au recomandat pentru acest post și fără a avea neapărat o alianță cu organizația PNL din Petroșani, avem o relație foarte bună cu domnul primar Tiberiu Iacobriți și iată și acest fapt că pot să lucrez alături de dânsul este un lucru care dovedește această bună colaborare. Bun. De regulă, UDMR face pragul electoral pentru alegerile parlamentare. Nu știu exact cum este în județul în care dumneavoastră candidați la Hunedoara. Adică sunt mulți maghiari, electoratul dumneavoastră este format în mod special din maghiari sau vă votează și alții? Electoratul din ce știți? Județul Hunedoara maghiar, vorbesc de electoratul maghiar, a scăzut în ultimii 30 de ani foarte mult. În anii 90 am fost în jur de 25.000, am scăzut la 16.000 de locuitori. Asta așa e în toată țara, lumea circulă, s-au pensionat mulți din Valea Jiului, din zonele industriale, s-au dus pe la casele lor, dar noi, UDMR-ul, nu reprezentăm numai populația maghiară a județului. Eu sunt 100% că avem oameni care
uitându-se pe eșicherul politic și urmărind aceste emisiuni, au pus și sau au votat și vor vota cu UDMR-ul. Noi de 16 ani în județ n-am mai avut reprezentant în Parlamentul României, din județul Hunedoara, dar anul acesta, bineînțeles... Avem un schimb europarlamentar, nu? Da, bineînțeles, în persoana domnului Iuliu Vinclă, care este și președintele organizației județene. Dar, cu speranța mare ultima, noi facem campanie, ne vedem de treabă, suntem serioși, avem oferta noastră către populația județului și nu numai către populația județului. Noi sperăm în reușita noastră, pentru că un deputat sau un senator, într-adevăr, e foarte greu să ajungă acolo, dar un deputat, un UDMR sau un senator în Parlamentul României aduce un bine pentru județul Hunedoara. Aveți un slogan interesant. Acum e musai să fim unici. Ce vrea să spună sloganul ăsta? În primul rând, aș dori să îl completez pe colegul meu la întrebarea anterioară. După cum probabil știți, noi în ultimii 16 ani nu am avut reprezentant nici în Parlamentul sau Senatul României, dar nu am avut nici în Consiliul Județean. Și iată, după 16 ani, în persoana doamnei Mate Marta, UDMR-ul are un reprezentant și în Consiliul Județean și, de asemenea, vreau să vă spun că acei oameni care au ajuns în funcții în județul Hunedoara până acum, prin calitățile lor, prin munca lor, au reușit să dovedească că a fost întotdeauna un plus pentru întreaga populație a județului Hunedoara. Niciodată nu s-a pus problema ca candidații sau oamenii care lucrează din partea organizației UDMR a județului Hunedoara să lucreze strict pentru interesele populației maghiare. Și da, aș dori să mă întorc la ceea ce m-ați întrebat și dumneavoastră. Este musai să fim uniți. Este un slogan care reflectă întru totul realitatea din județul Hunedoara, cred eu, cu problemele sociale aferente situației economice din județul Hunedoara. Cred cu tărie că este musai să fim uniți pentru a putea face lucruri bune, lucruri frumoase pentru locuitorii acestui frumos județ și să reușim să îl aducem la acel nivel pe care cred eu că îl merită pentru calitatea oamenilor care locuiesc aici, pentru frumusețea zonei în care locuim. Și este într-adevăr foarte mult de lucru, dar cu oamenii care îi promovează organizația UDMR a județului Hunedoara, am toată încrederea că vom putea face ceea ce este necesar pentru a atinge aceste deziderate. Domnule Cuta și domnule Ferdinand, care este oferta electorală a UDMR-ului, cel puțin pentru județul Hunedoara? Sau e una care e la nivel național? Le-ați particularizat pe fiecare județ? Sau... Da, eu vorbesc de cele locale, tu de cele naționale. Ok, în ordine în care doriți dumneavoastră. Păi interesele, deci UDMR-ul pe plan zonal a reușit să înșghebe, să realizeze un manifest. Din mai multe puncte, 12 puncte. Și atunci am pornit la drum în tot județul, cu colegii mei, bineînțeles, respectând toate normele sanitare impuse și asta e foarte greu în pandemie să faci campanie. Dar ne-am întâlnit cu reprezentanții bisericilor maghiare, cu profesori, cu organizația de tineret, cu organizația de femei, cu liderii ONG-urilor, asociațiilor civile. Și au fost prezentate în discuțiile noastre cu ei toate aceste puncte din manifest și le-am catalogat, le-am scris. La Petroșani oamenii au vrut asta, la Hunedoara cele trei puncte prioritare și așa mai departe și în final, ca să prioritez primele care sunt în interesul comunității, nu numai a maghiare, a interesului tuturor cetățenilor din județul Hunedoara, că sunt sigur dacă întrebi un cetățean pe stradă, tot aceeași chestie îți va spune. Deci toată lumea a zis că important ar fi siguranța sanitară, este prioritară. Vedem ce se întâmplă pe
în anul acesta ce s-a întâmplat. Este pandemie, am fost luați pe nepregătite. Deci noi, dacă ajungem în... E pandemie, dar noi nu avem declarat nici măcar epidemie. Da, este corect. Acum s-ar putea discuta multe, dar... Da, vă rog. Dar să o lăsăm pe seama asta. Vă rog. Și vedem că nu merge treaba cum ar trebui. Și atunci noi și cei care ajung în Senat, în Camera Deputaților, noi mergem că să facem legi. Și aceste legi trebuie să fie în concordanță cu legile Uniunii Europene. Și cetățeanul român are tot dreptul să aibă aceeași asistență sanitară de calitate ca și un cetățean din Europa Occidentală. Corect. Deci toată lumea, cum să zic, 90% toată lumea a punctat pe acest punct sănătatea înainte de toate. Doi, a fost siguranța locurilor de muncă și un trai decent. Păi bineînțeles, cele două sunt legate. Ai loc de muncă, trăiești mai bine. Nu ai un loc de muncă sau e plătit mai prost un pic, nivelul de trai... Asta nu e o regulă, să știți, că mai sunt și, cum se numesc, combinatorii care au o viață foarte bună și nici nu plătesc impozite și taxe. Da, face parte din realitatea vieții. Păi, din păcate, se pare că tot mai mulți merg spre chestia asta. Da, mă rog. Dar și aici e respectarea, să avem legi și să se respecte acele legi. Deci de asta, deci dacă o să avem un parlament și o să-l avem, ei trebuie să facă legi. Sau cele care sunt, trebuie adoptate... Folosul cetățeanului, zic eu. Bineînțeles. Bineînțeles că dacă le faci pentru unii, vedem ce se întâmplă. Iată, vreau să extrapolez puțin, pentru că nu vreau ca aceasta să fie o emisiune plicticoasă la care, nu știu, lumea să uite 3 minute și dă-i încolo și pe ăștia. Pe sursă am aflat că în Parlamentul României se discută și în comisii și așa mai departe despre o lege, ceva cu condominiu și așa, nu știu dacă știți despre ce e vorba, conform căreia, în cazul în care se vor mai construi complexe din acestea rezidențiale, blocuri, cartiere și așa mai departe, toate astea cică nu vor mai avea voie să fie construite cu centrală proprie, ci să existe o, una singură pentru toate. Mie asta mi se pare o mare, mare prostie și se pare că este dorită de mulți deputați din Nord și din Sud. Nu știu, eu v-aș răspunde așa, este părerea mea personală. Lucrurile care se fac în pripă și în ultimul ceas sunt lucruri ori negândite, ori gândite pentru ceva. Întrebarea e bună și m-aș duce exact unde noi de mult zicem o descentralizare. Păi de ce să hotărească Parlamentul cum să mă încălzesc eu? Păi de ce să hotărească Parlamentul? Vă dați seama, o centrală, ce înseamnă? Un furnizează apă caldă la o anumită temperatură. O societate care se face prima, da? Și prima dată. Așa. Un investitor care poate așa, să fie... Alea. Dar apa caldă mi-o dă la o anumită temperatură, căldura mi-o dă la o anumită temperatură. Sau poate mi-o dă prea multă și o plătesc. Așa. Poate unul se spală, nu știu, la 50 de grade, poate altul se spală la 65 de grade, dar nu primește 65, că limita e de nu știu cât. Deci mi se pare așa foarte ciudat să înceapă să hotărască unii și cum, la ce, la câte grade este spel sau câte grade să ai în casă. Eu aș lăsa iarăși la atitudinea autorităților locale și, bineînțeles, la cetățeanului. Păi, acum, bun, noi vedem problema cu mintia, uite-te. Din păcate, e problema cu cărbunele. Da, noastră și lucrați probleme, acolo, da? Sunt probleme serioase și destul ele persistă de mult. Din păcate și eu lucrez acolo. Păi, se știa de problema este asta, greu. Domnul Francis, nu? Se știa. Se știa, dar vedeți, a fost insolvență, nu este insolvență, n-a fost voință politică. Asta e o poveste cu insolvență, înseamnă că nu-mi plătesc datoriile sau mi le plătesc când îmi aduc aminte. Intru în insolvență, ies din insolvență, că așa e legea făcută și soluția o știm. Dacă îmi permite... Stimate domnul Adrian, soluția o știm și pentru termocentrala. Hai să despărțim cele două entități, minerit și producerea energiei electrice. Cât de simplu ar fi. Și după aceea avem legi, da? Că s-a dat deja o lege. Preluarea de către o autoritate locală, da? Doamne, și eficientizarea ei. Și acum adică... o să vedem, Deva, județul, Consiliul Județean, deci asta e deja, se pot face. Retehnologizare, că trebuie și asta. Se pot realiza, într-adevăr, dar să pornim la... Păi nu, că până la urmă e vorba... Vedeți că se leagă toate. Da, se leagă toate. E vorba și de județul Hunedoara, că la conducerea termocentralei Mintia s-au perindat
mai mult sau mai puțin politic, eu cred că mai mult, tot felul de personaje. Dom'le, termocentrala asta, sunt unii care spun, da, e normal să fie așa, că nu e retehnologizată, nu are nu știu ce, nu îndeplinește nu știu ce factor de mediu. Este nu? Un bloc retehnologizat, într-adevăr, e mai de păi mult, da, dar da, totuși... De atâția ani de zile, toți directorii n-au știut că centrala trebuie tehnologizată, în primul rând, să-și rezolve problema cu mediul și cu cerințele Uniunii Europene. Era foarte simplu. Doi la mână, până ne, un management defectuos, din punctul meu de vedere, duce unde am ajuns. Și atunci. Tocmai de asta v-am zis, hotărâre luate în și în pripă, în ultima clipă, că ce mai funcționează acest parlament? Încă 3 săptămâni, da? Până în data de 18 decembrie, nu? Da. E ultima zi de lucru al parlamentarilor. De ce să iei hotărâri pripite? Aici sunt două răspunsuri. Poate că sau poate că. De ce nu? Aveam răspunde o întrebare. Da, ne-am gândit, oare s-au gândit foarte bine la acel cetățean care va locui sau va beneficia de unele servicii? Da, și aici ajungem de unde, exact de unde am plecat. E nevoie de parlamentari care să facă legi în folosul cetățeanului. Și este nevoie de parlamentari, să știți, care, cum să zic, colegul meu a lucrat în minerit, da? Cunoaște ce înseamnă viața de miner. Eu am terminat facultatea în Petroșani, am lucrat o lună de zile, efectiv am lucrat, nu practică, am lucrat în mină. N-am reușit să cunosc toate problemele, dar știu că minerii au o viață grea. Știu că zona Văii Jirului e o zonă socială foarte greoaie, pentru că sunt... Așa e, e o muncă grea, în general toți au fost mineri, soțiile își creșteau copiii. Trebuie să pui în orice funcție, nu numai sus, și jos, la direcțiuni, la profesioniști. Profesioniști care știu cu ce se mănâncă acea meserie. Degeaba pui un agronom la hidrotehnică, pentru că n-ai făcut nimic. Deci de aici pornește toată treaba. Am înțeles. Din acest punct de vedere, aș dori să adaug la această discuție. Într-adevăr, cum zice și colegul meu, am lucrat în minerit mai mulți ani. Și în momentul de față este clar că mineritul, așa cum îl cunoaștem în momentul de față, în Valea Jiului, nu are un viitor foarte îndelungat. Și se impune o tranziție economică și, bineînțeles, și socială în Valea Jiului, care este o chestie de durată, după cum știți, din 97 se tot discută de această redresare a zonei Văii Jiului și programele rând pe rând au eșuat, zic eu. Dar în momentul de față avem o reală posibilitate de a implementa programe reale pentru redresarea zonei Văii Jiului și trebuie să folosim oameni competenți și oameni care se pricep cu adevărat la ce trebuie făcut în toată zona Hunedoarei și în special în Valea Jiului. Fondurile europene în momentul de față se pare că pe următorii 7 ani vor fi practic dublate posibilitatea obținerii acestor fonduri și este imperios necesar ca aceste fonduri să ajungă în aceste locuri unde este nevoie de reorganizarea socială și, bineînțeles, economică a zonelor. Și cu oameni capabili, la locurile potrivite, cred eu că și Valea Jiului și județul Hunedoara au o reală șansă pentru a se redresa. Domnul Ceva, cu siguranță dumneavoastră știți să răspundeți întrebărilor mele, pe care eu vi le pun în necunoștință de cauză, dar se ridică anumite întrebări. Fonduri europene, vorbim despre Valea Jiului, ok, în regulă. Majoritatea celor care sunt în vale în momentul ăsta sunt sau mineri, câți au mai rămas, care mai lucrează la cele câte mai sunt, 2 mine, cred că. Sunt 4 mine încă funcționale. Încă funcționale. Alții oameni care au fost disponibilizați de la mină, mă rog, au încercat ei să se recalifice sau nu. Cam asta este populația Petroșanului. Că nu-i Petroșaniul și Valea Jiului plină de medici, de ingineri și de judecători sau nu știu ce, care să lucreze la birou. Și atunci,
stau și mă întreb, fonduri europene pentru ce? Plus că majoritatea locuiesc la bloc, nu la casă, zic și eu. Sunt orășelele din jurul Petroșanului, Vulcan, Petrila, Lupeniu și așa mai departe. Toți locuiesc la bloc. Ce să fac cu oamenii ăștia? Că pensiune nu-și pot face în apartament. Este adevărat ceea ce spuneți. Și atunci cum ar putea fi? Asta mă întreb eu, în necunoștință de cauză. Și poate știți dumneavoastră mai bine. Cum ar putea fi rebranduită, ca să spun așa, această zonă? Știți, și eu... mai e un lucru pe care nu-l înțeleg. Îmi cer scuze. Sunt foarte multe întrebări, dar sunt convins că le-ați reținut. De ce trebuie închise minele? Că tot n-am înțeles chestia asta. Adică altundeva în lume nu mai e nevoie de cărbune, alții nu mai lucrează cu cărbune, gata, nu mai avem nevoie de cărbune, nu? O să vă răspund de la cap la coadă. De la cap la coadă, tocmai de asta. Știți, eu sunt un optimist din fire. Referitor la închiderea minelor, după cum probabil cunoașteți și dumneavoastră, sunt niște directive europene care zic că până în 2050 toată producția asta de cărbune și producția de energie trebuie să tindem spre a fi tot mai curată. Ceea ce nu este posibil cu aceste surse de energie pe bază de cărbune. În consecință, în ciuda faptului că toate studiile arată că în Valea Jiului mai există cărbune pentru următoarea sută de ani, se pare că ușor, ușor acea zonă nu va mai fi o zonă carboniferă. Dar, de asemenea, experiența ne arată că în alte zone ale țării, cu programe bine definite și cu programe corect finanțate, a fost posibil. Vedeți zona Alba Iulia, de exemplu. A cunoscut o dezvoltare, cred eu, fantastică în anii trecuți. Și tot așa pe aceste deziderate, investiții, IMM-uri, asta este viitorul din punctul meu de vedere. Și oameni sunt, dacă le oferim condiții, dacă știu eu... Consiliile locale din zona Văii Jiului reușesc să lucreze împreună cu acești oameni. Dacă se pune interesul cetățeanului în prim plan, da, cred cu tărie că este posibil ca să reinventăm, practic, zona Văii Jiului. Eu cred că pe minerul ăla de 45-48 de ani n-ai să-l faci în veacul vecilor niciun spătar, nici, nu știu, altă reconversie. Probabil. Nu, mă rog. E vorba de minerul acela de 45 de ani, pentru că el e pensionat deja. Este vorba de acel tânăr... Ok, pertinent răspuns. Este vorba de acel tânăr... La 45 de ani e pensionat. Da, da, da. Perfect, adevărat. N-am știut. Domnule Fer, bineînțeles că mă interesează și bunăstarea celui de 48 de ani. Corect. El este rezolvat cu o pensie. Că eu așa gândesc. Păi, a ajuns la o vârstă a pensionării. Ai o pensie decentă. Ok, lasă-i pe cei tineri să ocupe acele locuri. Vin cei tineri. Cunoaștem toți, avem prieteni care s-au pensionat de tineri sau la 60 de ani și mai lucrează la o firmă privată. Bine, este treaba lui și e dreptul lui să lucreze la câte locuri de muncă vrea. Dar te plângi o viață întreagă cât ești la serviciu, că abia aștept să plec în pensie și când ai ajuns pensionar, bani nu-ți ajung banii, ba te plictisești. Că răspunsurile asta sunt cam așa. Asta se întâmplă de regulă la pensionarii mei, pe care îi vedem ba agenți de pază pe deci, nu știu unde. Nu vreau să dau exemple, dar pe noi ne interesează tineretul și aici era încă o problemă și a comunității maghiare, viitorul tineretului. Deci ce a zis colegul, dacă nu investim IMM-uri și altele, nu căutăm investitori. Acum, bineînțeles, vedeți, și de la DEVA se rămân tinerii, mai ales cei care lucrează în IT. Termină o facultate, rămâne lipit de Cluj, de Timișoara, de centre mari. Dar cei care nu termină o facultate? Pe ăștia trebuie să-i avem. Vedeți, la DEVA s-a încercat sau se mai încearcă, nici acum nu e o treabă moartă definitiv, o fabrică de mobilier, de ansambla mobilă, IKEA, chinez și așa mai departe. 2500 de locuri de muncă până în 2025. Acum, când vor fi salariile, cum vor fi, nu știm. Dar vor fi niște locuri de muncă tot pentru tineri. Și asta e problema și în Valea Jiului. Da, Valea Jiului rămâne fără tineri. Dar tinerii aia sunt calificați? Aici intervin iarăși.
sprijinim învățământul dual. E o treabă foarte mare. Noi am renunțat și la școlile profesionale. Dau numai un exemplu. Drexelmaierul la Hunedoara practică al doilea an, al treilea chiar învățământul dual. E o treabă foarte bună. Bun, au contracte, le plătesc burse. Aici trebuie noi să ne gândim, e vorba despre dar lucrurile astea se întâmplau și pe vremea Pușcatului, din câte mi-aduc aminte. Da, perfect adevărat. Dar vedeți, eu am făcut practică la Mintia, pentru că am terminat liceul energetic. Dacă luam și eu un ban pe acea lună de practică, sigur învățam mult mai mult decât să-mi dăie două vrafluri de hârtie și să-mi notez acolo ce am văzut sau ce am învățat de la unul sau altul. Și acum toată lumea știe că măsurile alea erau proaste, dar ne întoarcem la ele. Pentru că erau foarte bune la momentul respectiv, că îl și stimulau pe tânărul ăla care munca trebuie plătită în dual. Și când vom plăti munca, pentru că vedeți în învățământul dual, practica este plătită, el, copilul, își mai ia o bursă cât de mică. Asta e, știu că anumite societăți comerciale este o treabă oferă foarte o bursă, bună, da. Foarte bună. Vedeți, nu mai avem electricieni, nu mai avem strungari. Deci n-avem sudori calificați, n-avem mai nimic. Avem la meseriaș vechi care are în garaj un mic strung și ne face un șurub sau orice. Acum bine, noi românii încă suntem obișnuiți. Dacă s-a stricat ceva, hai să-l înlocuim piesa acea defectă. În Occident ia tot ansamblu și asta e. Exact. Noi suntem mai economi, mai practici să zic. Dar uite, am ajuns de dispar unele meserii și aici e interesul. Tinerii să-i ții, indiferent unde. Eu vorbesc de toată țara. Să încerci să-i ții acasă. Cum? Investiții, prin investiții locuri de muncă, pentru că prin investiții banii aceia se întorc. Ia că o fabrică la Hunedoara, două, trei, câte sunt, acei bani din impozite rămân la municipalitate, da? Deci investiția se reîntoarce. Domnul Ferdinand, eu sunt convins, aș băga mâna în foc pentru asta, că nici zug gravi nu mai avem, că toți ăștia care vin să zugrăvească... Aveți perfectă dreptate. Și inclusiv cei care lucrează pe la firme, nu știu cum se numesc aia, care dau cu glet, care... Habar n-au nu de, sunt calificați. Habar n-au de procentele corecte de amestecare a materialului și ei la ochi acolo toată lumea dă și de-aia avem lucrările pe care le avem. Deci nu avem așa ceva. Dar în schimb românul a ajuns să se priceapă la toate, că așa suntem noi. Ceea ce e foarte rău. Ce v-am zis mai înainte? Omul potrivit la locul potrivit. Am înțeles. Ce mai aveți în programul dumneavoastră electoral? Practic, după cum a spus și colegul meu mai înainte, înainte să aruncăm pe piață, practic, programul nostru electoral, în organizația UDMR Hunedoara a existat o consultare a electoratului până la urmă și... Trebuie să spun că organizația Hunedoara practic a fost un promotor al acestei idei în urma ideii organizației județene Hunedoara. Practic s-a înfiripat un program național care este în momentul de față prezentat, ofertat alegătorilor. Unele puncte din programul oferit de organizația județului Hunedoara au fost deja prezentate de colegul meu, dar există și un program care, v-am spus, este un program național al Uniunii Democrate a Maghiarilor. Și primul punct care cred eu că este extrem de important este acela de a oferi atribuții mai mari pentru administrațiile publice locale. Pentru că descentralizarea, practic, este unul dintre scopurile majore ale organizației UDMR pentru viitorul apropiat și nu numai. Pentru că, vedeți, se iau decizii la București despre închiderea piețelor, închiderea școlilor, închiderea de mirea ce. Cred eu că un adevărat manager a unei zone cunoaște mai bine ce se întâmplă în vecinătatea lui decât cei de la București, care probabil că vin care de multe ori fac totul din pix. Vin cu, cu bune intenții pentru a stopa această pandemie, dar nu este neapărat necesar. De ce să închizi școala din Hărău, să spunem,
De exemplu, dacă acolo nu ai cazuri de COVID, știe mai bine primarul de acolo ce este de făcut. Nu este nevoie neapărat de un ordin venit de la București. Sunt comitete locale pentru situații de urgență. Așa este. Și după aceea discutăm despre îmbunătățirea eficienței acestor anchete epidemiologice. După cum vedeți, România face eforturi majore pentru a crește numărul acestor anchete epidemiologice. Credeți? Văd. Am o fată, după cum am spus, de 22 de ani, care este și studentă la medicină la Cluj. Felicitări. Și mulțumesc. Și discutând cu ea, văd că într-adevăr se fac eforturi, trebuie să spun că într-adevăr, și mai ales la nivel local, pentru a crește eficiența acestor anchete. Nu este admisibil, din punctul meu de vedere, ca un om care este considerat contact direct cu un om infectat să trebuiască să aștepte zile și săptămâni pentru a fi întrebat, măi omule, tu cum ești? Există soluții. Am văzut că acum, vă întrerup să nu vă uitați ideea, am văzut că acum, eu nu știu dacă măsura asta e tocmai una strălucită, se apelează inclusiv la studenții la medicină, că tot vorbeați despre ei, să meargă voluntar, dar voluntar cu plată, cum ar veni vreo 2500 de lei, suma mi se pare jignitoare pentru riscul la care se expun, să meargă voluntari în spitale să îngrijească bolnavi. Până la urmă, voluntariatul este păi foarte important. Voluntariul ești plătit din două este foarte important voluntariatul. Nu v-am spus în prezentarea mea, eu de vreo 15 ani sunt președintele unui ONG pentru ajutorarea vârstnicilor. Și asta a fost una dintre cele mai mari, hai să le spun așa, probleme cu care m-am întâlnit, lipsa spiritului de voluntariat. Este foarte greu să atragi voluntari pentru activități pe termen lung. Pe termen scurt, pentru activități, să injectezi ceva în societate este ușor, dar pentru a menține o activitate cu voluntari, este greu. Numai eu mă refeream la acest voluntariat al studenților de la medicină, care mie mi se pare un pic forțat, în sensul că acești tineri, pentru care eu am toată stima că îmbrățișează această carieră, și fiica mea vrea să meargă tot acolo. Foarte bine. Deși mai e ceva vreme. Copiii ăștia, din punctul meu de vedere, încă nu sunt pregătiți. Și să-i arunci așa în fața COVID-ului, mi se pare un pic cam exagerat. Plus că săracii dintre ei, nu știu câți au mai făcut practica aceea în timpul anului de studiu, au fost văduviți de o grămadă de lucruri. Așa este. Este foarte greu și pentru ei, dar ceea ce am învățat de curând, trebuie să vă contrazic, nu mai sunt copii. Cu drag. Nu mai sunt copii. Sunt niște tineri, majoritatea dintre ei, responsabili pentru faptele lor, și care cunosc sistemul poate mai bine decât noi și cred eu că pot hotărâ în cunoștință de cauză care este acel lucru care este în cel mai bun interes al lor personal. Să continuăm cu programul electoral. Așa este. UDMR consideră că guvernul ar trebui să extindă urgent capacitatea de testare. Se vede că există în acest sens demersuri, se fac demersuri pentru a crește și au crescut capacitățile de testare în România, dar vedem de asemenea programele care le desfășoară țările vecine, Ungaria, de exemplu. În momentul de față desfășoară o testare masivă a populației și se văd rezultatele. Nu mai vorbim de Luxemburg, că acolo te oprește pe stradă și te testează și seara primești pe un e-mail, pe telefon, rezultatul. Gratis. Domnul Ferdinand, așa este. Și eu am avut o teorie, am mai discutat. Deci asta lipsește. Eu am mai discutat-o cu un candidat, nu are importanță cu cine, acum, de curând. Observați că numărul cazurilor este cum era, pe platou. Nu știu dacă e platou cu sarmale sau cu aperitive, dar e pe un platou și începe să scadă. Eu nu cred, sincer. Eu cred că nu se mai raportează
așa cum trebuie și nici nu se mai testează așa cum trebuie ca să vedem adevăratele numere de cazuri pentru a nu mai panica mai o săptămână până la alegeri. Eu sunt curios ce va fi după 6 decembrie. Asta e părerea mea. Asta nu putem să o știm atât. Nu putem să o știm. E doar o supoziție, nu vreau să alarmez pe nimeni, dar am dreptul și eu la o, la o, bineînțeles, la o părere. O părere ca fiecare. Să dea Dumnezeu, mă rog la Dumnezeu, să fie așa cum așa spun este. Ei. Vă rog. Și în afară de asta, noi considerăm că este extrem de important ca garantarea serviciilor medicale să fie clară și pentru restul populației, nu numai pentru cei care sunt infectați cu acest virus. Vedeți că au existat dificultăți reale, cel puțin în primele 3 luni ale pandemiei, când eram în acea stare de urgență, practic nu s-a interzis accesul la serviciile medicale, dar au fost mult îngreunate. Și acest lucru trebuie să se rezolve cât de repede pentru a restabili o îngrijire corectă a populației care își plătește taxele până la urmă la fel ca și înainte de această perioadă a pandemiei. O altă problemă tratată de organizația UDMR este reducerea birocrației. Oh, da. Vedeți dumneavoastră, nu este... Domnul Ferdinand, de făcea cam așa. Da, este... Vorbim, mă întorc din nou la acele finanțări europene. Este oarecum ilar faptul că de la Uniunea Europeană... Cel da, și care, asta am discutat, cel cred care, că intuiesc ce vreți să spuneți. Cel care până la urmă banii, încearcă să implementeze da, proiectul, da, își cere o aici. Hârtie și de la București se mai cer încă 6 pe care o, este... Nu, încă 60. 64. 64, bravo. Așa, atunci încă 64 pentru a accesa acele fonduri care... Îți sunt oferite... Adică noi românii, noi ne impunem noi acele ne condiții. Punem, nu ne impunem, domnul Ferdinand, ne punem bețe în roate. Zici, nu ne trebuie, că vrem aviz la aviz. Vrem da. Negație la negație. Așa să iei, nu știu, vrei să construiești ceva și îți trebuie autorizația. Dar nu are nicio treabă autorizația sau negația respectivă cu ceea ce vrei tu să faci. De la nu știu ce instituție, care nu are nicio treabă cu fondurile respective sau cu finalitatea proiectului. Adică, știți povestea aia, mă scarpin așa... Sau așa, depinde cum doresc eu. E un talent al nostru. Așa este și în condițiile în care trăim în era digitalizării și România, slavă Domnului, este acea țară care are una dintre cele mai bune infrastructuri în ceea ce privește internetul. Da, și, ca viteză, ca, și ca multe. Cele, cred eu că ar fi timpul să putem face mai multe demersuri în mediul online. Exact cum fac și copiii cu școala, de exemplu, iată un alt punct nevralgic al programului nostru. Noi considerăm că cel puțin clasele 1-8 ar trebui să se întoarcă și preșcolarii, bineînțeles, ar trebui să se întoarcă cât de repede pe băncile școlii, la băncile școlii, pentru a putea avea acces și să-și însușească acele competențe care este destul de dificil așa cum se întâmplă. Cum înveți un copil de clasa nouă, de clasa nouă, de clasa întâia sau clasa 0, nu mai știu unde, să facă bețișoare, literă, da? Cum e, bastonașe, liniuțe, cum îl înveți? Nu pot să-mi imaginez, să știți. Nu pot să-mi imaginez. Am câțiva e părinți. E clar că aici intervine părintele. Da. Dar vedeți ce se întâmplă în societatea noastră, că poate 80% dintre părinți nu au nici timpul. Alții n-au nici chef sau necesar. Sau dacă au timp, atunci rămân fără servici. Exact. Asta este problema cea mare. Plus de asta, exact ce spuneți și dumneavoastră, în clasa a 6-a, pentru un părinte cu pregătire medie, nu mai are acces la informații, la Fata matematică, mea, de exemplu. În clasa a 6-a, da. Atunci abonesc că cunoașteți. Da, m-am uitat peste câteva probleme de matematică, din ce mi-am... Eu n-am fost niciodată tare la matematică, am fost pe partea umanistă. Sunt foarte interesante. Bine, unele sunt prostești, da, dreptul, dar mă rog, trecem și peste lucrul ăsta. Oricum, la oameni cu o pregătire intelectuală, ca să spun așa, problemele respective dau bătăi de furcă și nu prea ai cum să-i ajuți. Este foarte dificil. Exact din această cauză, noi considerăm
că este prioritar ca acești copii să se întoarcă cât de curând în școli și să învețe așa cum trebuie să învețe un copil. Vedeți, dumneavoastră, părinții au învățat să fie extrem de responsabili. Copiii au învățat să fie responsabili. Profesorii au învățat să fie responsabili și noi avem deplină încredere în acești profesori că vor face totul pentru ca acești copii să nu se infecteze. Și există reguli clare de respectat și pentru școli și ele în mare măsură sunt respectate, deci cred eu că sunt toate premisele pentru ca acești copii să se întoarcă și să învețe, să spun așa, normal. Acum și aici și problema asta e cu două tăișuri, ca să spun, că din punct de vedere teoretic aveți dreptate, practic copiii provin din medii diferite, cu educații diferite, cu comportamente diferite vis-a-vis de măsurile de siguranță și protecție. Școlile au conduceri diferite, cu profesori diferiți și așa mai departe. Sunt, de exemplu, școli sau clase unde copiii abia apucă să-și dea masca jos, să se ia unii pe alții în brațe, să se împingă, să se ce fac ei în pauze. Sunt alții, probabil, care vor înțelege că trebuie păstrată acea distanțare socială. E greu aici, dar, mă rog, în teorie arată bine. Așa, statistic nu s-a arătat niciodată că cazul îmbolnăvirilor la școală sau din cauza școlilor deschise de la început a fost mare. Deci statistic e discutabilă. Nu, da. E discutabilă chestia. Nu știm ce-i spatele statisticilor ăstora. Eu știu că toate școlile au cam respectat, au distanțat elevii la 2 metri, și-au organizat programul de intrare, de ieșire, cu o intrare, o ieșire de părăsire al incintei școlii. Deci au fost multe reguli adoptate așa, chiar foarte repede, într-o săptămână, două. Primăria le-a asigurat materiale de protecție sanitară, deci eu zic că s-a avut grijă. Acum și dumneavoastră aveți partea dumneavoastră, copilul poate să meargă. Acum eu sunt foarte sincer, că îmi place sinceritatea, cât am lucrat la primărie, au ieșit de la școală, nu la școală, de la școală a ieșit cu masca. Dar după aceea s-au băgat câte 10-12 la câte o masă, la birturile de pe lângă primărie. Mare veselie, într-adevăr, nu se consumă alcool. Și a doua zi nu se cola, nu știm cu ce vine la școală. Dar aici era problema. Că sunt 100% când s-a dus acasă, nu s-a dus fără masca pe figură, că îl vedea părintele sau bunica sau bunicul. Nu știu dacă la... Dar problema aici era, în acel timp, cât el făcea drumul... Între și ce se întâmplă a doua zi sau ce e până a doua zi. Dar mă rog, să continuăm. Dar legea e lege. Legea e lege. Asta e, trebuie să o respectăm. Pe hârtie arată frumos. În practică... Așa este. Este o prioritate de asemenea pentru UDMR protejarea locurilor de muncă. Și în acest sens am venit cu o serie de propuneri și măsuri concrete care le propunem și spunem că trebuie prelungite pe toată perioada stării de alertă măsurile adoptate pentru acordarea indemnizațiilor. Plus, nu o să intru în detalii tehnice, dar după cum vă spuneam, în condițiile în care timpul nostru este foarte limitat... Și a zburat destul de repede. Revenind la propunerile noastre, eu cred și vă spun cu toată sinceritatea că măsurile pe care le promovează UDMR-ul sunt în cel mai bun interes al cetățenilor și consider că doar colaborând cu fiecare jucător din acest mare joc care se desfășoară în Parlament, vom putea să facem lucrurile să funcționeze într-un mod cât mai corect. Nu pot să nu vă întreb vis-a-vis de ce mi-a spus dumneavoastră, dacă veți face pragul electoral și veți avea deputați, senatori, cu cine va face o alianță UDMR-ul? Că va trebui să vă aliați cu cineva sau să vă, pe lângă cineva. După cum știți, UDMR-ul până în momentul de față putem să discutăm despre 5-6%, poate un pic mai bine, care de obicei am reușit să îl atingem.
Asta înseamnă că noi de fiecare dată sau de mereu, de fiecare dată trebuie să se lupte pentru încă 44% cel puțin plus un vot pentru a-și atinge obiectivele. Deci da, într-adevăr, cum spune și dumneavoastră, este imperios necesar ca să se facă alianțe, ca să poată să își atingă obiectivele. Pentru că singuri este foarte greu. Este un proces care se negociază de fiecare dată și cu acele valori care sunt cel mai aproape de obiectivele pe care dorim să le atingem, probabil că vor exista înțelegeri, dar în momentul de față încă nu putem vorbi de înțelegeri prealabile. Am înțeles. Ce le transmiteți celor care până în acest moment s-a uitat la noi mesajul electoral de final, ca să spun așa, și dacă se poate fiecare pe rând. În primul rând, la cameră fiecare. În primul rând, rog alegătorii să participe la vot. Este un drept al lor din 4 în 4 ani să spună nu sau dau pentru ce s-a întâmplat. Rugăm, dacă pe eșicherul politic nu o să găsească acele persoane sau acele partide care cred ei că nu le pot servi interesele, să se gândească la acea culoare verde, cu roșu și alb, unde sloganul este acum e musai să fim uniți. Este în limba română. Și eu atâta vă spun, încercați să votați cu mintea limpede, fără ambiții personale, să încercați să votați consecvența și responsabilitatea. Adică în niciun caz vot de blam, ca să spun așa. Exact. Deci mergeți la vot. Votul nu reprezintă participarea la vot un pericol asupra sănătății nimănuia. Se respectă toate normele sanitare. Nu este mai periculos decât a merge la cumpărători. Eu vă mulțumesc frumos că ne-ați ascultat și sper că în 6 decembrie, indiferent cu cine veți vota, veți participa la alegeri. Vă mulțumim foarte frumos. Domnule Ceaua. Așa să ne ajute Dumnezeu. Domnule ajută. La cameră. Da. Este, cred eu, dreptul nostru fundamental de a ne exercita dreptul la vot, un drept de altfel pentru care alții au luptat și poate au murit. Deci este un minim ceea ce putem să facem noi ca să beneficiem de dreptul pe care l-au obținut ei și pentru noi. Și o să vă rog, într-adevăr, cum spune și colegul meu, să mergeți pe 6 decembrie cât mai mulți la acele secții de votare, să cumpăniți bine înainte ceea ce doriți să faceți și, după cum am spus, echipa prezentată de organizația UDMR a județului Hunedoara este o echipă de profesioniști care își cunosc bine meseria și merită tot respectul dumneavoastră și merită și încrederea pe care o să vă rog să le-o acordați pentru următorii 4 ani. Într-adevăr, votul este sigur, s-au luat toate măsurile pentru a nu întâmpina probleme de sănătate și mergeți, exercitați-vă dreptul la vot și alegeți, într-adevăr, cu mintea limpede, pentru că este extrem de important ce se întâmplă cu noi, cu fiecare, în acești 4 ani care urmează. Vă mulțumesc! Domnilor, vă mulțumesc și eu pentru prezența în emisiune. Mie mi-a făcut plăcere să vă am ca invitați. Doi domni și pregătiți și cu bun simț, aș spune eu. Chiar îmi face plăcere să văd astfel de candidați. Vă doresc mult succes în alegeri. Mulțumim frumos! Vă mulțumim. Stimați telespectatori, Pogocean, am pronunțat bine? Da. Așa, Ferdinand Zoltan și domnul Cuta și Ceaba, candidați pentru Parlamentul României, Camera Deputaților și Senat, au fost invitații noștri la fotoliul cu ghimbi. Sunt Adrian Simon, vă mulțumesc tuturor pentru atenția acordată. Rămâneți cu Capital TV, numai bine!